Bine v-am regăsit, dragi prieteni! Eu sunt Diana Ștefănescu și revin în atenția voastră cu un nou material. Cancelarul Austriei închide ușa și aruncă cheile. Nu va exista nicio extindere Schengen. Cancelarul austriac, Karl Nehammer, a simțit nevoia să explice din nou de ce Austria s-a opus aderării României și Bulgariei la Schengen după ce refuzul Vienei a continuat să facă valuri pe plan internațional și a strânit critici, relatează cotidianul Die Presse. Această abordare a fost o chestiune de securitate pentru Austria, a reiterat cancelarul, acuzând o politică de azil eronată a UE și presiuni la adresa Austriei. În opinia lui Nehammer, dezbaterea privind migrația a fost din nou pusă în mișcare la nivel UE, odată cu vetoul Austriei. Blocarea de către Austria joi a aderării României și Bulgariei la spațiul fără controale la frontieră a provocat o mare agitație. Criticile au fost exprimate nu numai de ministrul german de externe Annalena Baerbock, ci și de guvernele de dreapta din Italia și Ungaria, cunoscute ca fiind de linie dură în materie de migrație. De asemenea, România a recurs la măsuri diplomatice drastice și și-a rechemat ambasadorul în Austria pentru consultări, scrie Die Presse. Nu va exista nicio extindere Schengen atât timp cât frontiera externă nu este protejată în mod eficient. Politica de azil eșuată a UE a cauzat această situație. Amenințările și argumentele polemice sunt folosite pentru a încerca să se crească presiunea împotriva Austriei. Atât timp cât 75.000 de străini ajung neînregistrați în estul Austriei, aceasta este o problemă de securitate și trebuie rezolvată odată, a afirmat cancelarul conform cotidianului Die Presse, citat de news.ro. Turism de azil prin Serbia. După ce, de la jumătatea lunii noiembrie, tunisienii nu mai au voie să intre în Serbia fără viză, din ianuarie acest lucru se va aplica și indienilor, ceea ce ar fi de natură să oprească turismul de azil prin Serbia, crede cancelarul austriac. El spune că solicitările de azil din partea tunisienilor au scăzut drastic după ce au încetat să mai fie scutiți de vize. Ministrul austriac de interne a citat de asemenea o serie de cifre pentru a explica abordarea restrictivă a Austriei. 40% dintre migranți ar veni la Belgrad cu avionul și apoi ar ajunge în Austria cu ajutorul traficanților prin Serbia și Ungaria sau prin Serbia, România și Ungaria. Alți 40% vin în Austria pe cale terestră din Turcia, prin Bulgaria sau România și Ungaria. Cifre similare au fost recent puse sub semnul întrebării de experții în migrație, precum Judith Kohlenberger, notează Die Presse. Din punct de vedere pur geografic, Bulgaria nu este o rută relevantă pentru persoanele care călătoresc fără viză în Serbia. Și doar 3% dintre toți solicitanții de azil din Austria iau ruta prin România. Faptul că Austria dă vina pe România și Bulgaria, dar nu și pe Ungaria sau Croația, este irațional și ipocrit, a scris ea pe Twitter. Dacă nu funcționează, nu are rost. Ministerul de Interne a contrazis cele 3% despre care vorbește experta, deși și România a acuzat anterior Austria că a argumentat cu cifre false, notează cotidianul austriac. În timp ce ministrul de externe Alexander Schallenberg, membru al aceluiași partid conservator OVP, din care face parte cancelarul, a subliniat vineri la mai multe posturi de radio că acțiunea Austriei nu a fost un veto, ci mai degrabă un apel la ajutor. Liderul regional din Viena al Partidului Popular, consilierul Karl Marer, a cerut sâmbătă într-o declarație ca vetoul Austriei să fie luat în serios. Este necesară o regândire a politicii de azil și migrație în Europa. Aceasta este singura modalitate de a garanta libertatea și securitatea ca drepturi fundamentale, a declarat Marer. O discuție despre distribuția solicitanților de azil într-o Europa a libertății de călătorie și a unor sisteme sociale complet diferite nu ar duce nicăieri. O extindere a sistemului Schengen, care oricum nu mai funcționează, nu are sens, a spus el. Ultimele explicații ale Austriei pentru ținerea României în afara Schengen. Noi nu suntem un stat care blochează. Este un strigăt de ajutor. Cum califică Viena reacția Bucureștiului?
Ministrul austriac de externe, Alexander Schallenberg, membru al OVP, partidul cancelarului Karl Nehammer, apără refuzul Austriei de a primi România și Bulgaria în Schengen, sugerând că țara sa a fost nevoită să recurgă la asta pentru a se face auzită la Bruxelles. Noi nu suntem un stat care blochează și pune vetouri. Este mai degrabă un strigăt de ajutor, scrie sâmbătă cotidianul austriac Kronen Zeitung. Publicația vorbește și despre tensiunile din coaliția de guvernare de la Viena generate de votul dat în jai. Înaintea votului zilei, încă se făceau eforturi pentru a trece cu vederea diviziunile profunde din cadrul coaliției de guvernare de la Viena. Acest lucru s-a terminat acum. Vetoul împotriva aderării României și Bulgariei la spațiul Schengen a pus coaliția într-o situație dificilă. Verzii sunt foarte supărați pe OVP și cer o regândire a acestei probleme, scrie sâmbătă cotidianul austriac Kronen Zeitung. Verzii sunt parteneri minoritari ai conservatorilor OVP în guvernul de coaliție aflat la putere la Viena. În urmă cu 4 zile încă se făceau eforturi pentru a trece cu vederea diviziunile profunde din cadrul coaliției de guvernare de la Viena. Acest lucru s-a terminat acum. Vetoul împotriva aderării României și Bulgariei la spațiul Schengen a pus coaliția într-o situație dificilă. Verzii sunt foarte supărați pe OVP și cer o regândire a acestei probleme, scrie sâmbătă cotidianul austriac Kronen Zeitung. Verzii sunt parteneri minoritari ai conservatorilor din OVP în guvernul de coaliție aflat la putere la Viena. Un veto de nevoie. În Ministerul de Interne, dar și în Cancelaria Federală, oamenii încearcă să tempereze spiritele. Din păcate, a trebuit să se recurgă la astfel de metode pentru a fi auziți la Bruxelles. Este scuza invocată de cancelarie. În plus, conservatorii nu înțeleg de ce se face atât caz, deoarece și Olanda a votat împotriva admiterii Bulgariei, mai scrie Kronen Zeitung. De altfel, potrivit aceleiași publicații, ministrul de externe Alexander Schallenberg, OVP, a apărat refuzul Austriei față de aderarea României și Bulgariei la Schengen, sugerând că Viena a fost nevoită să recurgă la asta pentru a se face auzită la Bruxelles. Noi nu suntem un stat care blochează și pune vetouri. Este mai degrabă un strigăt de ajutor, a subliniat ministrul austriac de externe. Reacția României prea emotivă. Austria nu a blocat aderarea României și Bulgariei la Schengen, ci doar nu a vrut să se facă acum, a subliniat Alexander Schallenberg într-un interviu acordat vineri canalului TV Plus 24. De fapt, susține ministrul de externe, Austria a vrut să scoată subiectul Schengen de pe ordinea de zi a Consiliului Jai și să se vorbească din nou despre asta peste 6 luni. El a negat însă că acest veto are de a face cu alegerile locale din Austria inferioară, unde partidul său a pierdut teren în favoarea extremei dreapta, care are poziții radicalizate față de imigrație. În același timp, el a criticat reacția României pe care o consideră prea emotivă, după ce Ministerul Român de Externe l-a rechemat în țară pe ambasadorul din Austria, Emil Hurezeanu, pentru consultări. Blocarea de către Austria a aderării României și Bulgariei la spațiul fără controale la frontieră a strânit valuri la nivel european. Criticile au fost exprimate nu numai de șefa diplomației germane, Annalena Baerbock, ci și de guvernele de dreapta din Italia și Ungaria, cunoscute ca fiind de linie dură în materie de migrație. La rândul ei, România a recurs la măsuri diplomatice drastice și și-a rechemat ambasadorul de la Viena pe Emil Hurezeanu pentru consultări, amintește Die Presse. Președintele României, premierul, președintele Senatului, precum și o jumătate din membrii guvernului sunt clienți ai băncilor austriece. Valul de revoltă declanșat de atitudinea Austriei față de intrarea României în spațiul Schengen a fost unul uriaș, iar unele voci, inclusiv din rândul politicienilor, au îndemnat românii să boicoteze companiile austriece din țara noastră. Clubul Universitatea Craiova, precum și câțiva oameni de afaceri autohtoni, au anunțat că își retrag banii de la băncile austriece și nu vor mai alimenta de la OMV. Băncile cu capital austriac au mare succes în România.
Un boicot general împotriva companiilor austriece din România este un scenariu puțin probabil și nu este tocmai recomandabil. În sectorul bancar, BCR, deținută de Erste și Raiffeisen, au milioane de clienți și sunt în top 10 ca valoare a activelor, locul 2, respectiv locul 5, în anul 2021. În plus, printre clienții acestor bănci se află și câțiva dintre cei mai importanți oameni din statul român. Președintele Klaus Iohannis este client exclusiv BCR. De exemplu, Klaus Iohannis, președintele României, își încasează salariul prin BCR, acolo unde deține un cont curent deschis, încă din anul 1999. La data ultimei declarații de avere, iunie 2022, Iohannis avea 170.000 de lei la banca austriacă. Președintele nu mai are un alt cont sau depozit bancar și nici nu are credite, singurul său venit suplimentar, venind din chirii, 41.041 de lei pe an. Premierul Ciucă a băgat bani într-un fond de investiții la o bancă austriacă. Premierul Nicolae Ciucă își ține banii la Banca Transilvania, capital românesc, acolo unde are și un credit de 100.000 de lei pe care trebuie să-l plătească în 5 ani. Totuși, și el este clientul unei bănci austriece, Raiffeisen, la care deține 121.711 lei într-un fond de investiții, inclusiv pensii private sau alte sisteme de acumulare. De altfel, în afară de salariul de la guvern, Nicolae Ciucă încasează și o pensie de la Ministerul Apărării Naționale, în valoare de 214.990 de lei, adică 17.900 de lei pe lună. Alina Gorghiu, președintele Senatului, are 320.000 de lei la Raiffeisen. Alina Gorghiu, președintele Senatului, are 3 conturi curente la Raiffeisen Bank. La momentul completării declarației de avere pentru anul 2022, Gorghiu avea acumulat peste 320.000 de lei la banca austriacă. Alina Gorghiu mai are însă 4 conturi la UniCredit, în timp ce soțul ei, Lucian Isar, își ține banii la bănci din Marea Britanie și chiar în numerar. 270.000 de lei, 323.000 de euro, 215.000 dolari și 5.000 de lire sterline. Marcel Ciolacu preferă băncile românești. Marcel Ciolacu, președintele Camerei Deputaților, nu ține banii în băncile austriece. Șeful PSD are numai puțin de 6 conturi curente și 2 depozite la Banca Transilvania, iar anul trecut și-a făcut și un card Revolut. Tot la Banca Transilvania a apelat Ciolacu pentru cele 4 credite pe care le-a contractat în ultimii 10 ani, în valoare totală de 35.000 de lei și 85.000 de euro. Lista miniștilor cu bani la bănci austriece. Aproape o jumătate dintre miniștrii Guvernului României, 10 din 21, au conturi în bănci austriece. Sebastian Burduja, ministrul cercetării, inovării și digitalizării, 2 conturi la Raiffeisen Bank, 2.226 de euro și 40.456 de lei. Ioan Marcel Boloș, ministrul investițiilor și proiectelor europene, 2 depozite la BCR, 4.557 de lei și 25.075 de lei. Florin Marian Spătaru, ministrul economiei, cont la BCR, 145.000 de lei. Tanțoș Barna, ministrul mediului, apelor și pădurilor, 4 depozite la BCR, în total peste 20.000 de lei. Alexandru Rafila, ministrul sănătății, 5 conturi și depozite la Raiffeisen, 417.000 de lei, 350.000 de euro și 15.600 dolari și unul la BCR, 386.000 de lei. Ligia Deca, ministrul educației, 3 conturi și un depozit BCR, în total 70 de lei. Constantin Daniel Cadariu, ministrul antreprenoriatului și turismului, 3 conturi la Raiffeisen, 3.046 de lei, 85.000 de euro și 40.000 de dolari. Lucian Romașcanu, ministrul culturii, 3 conturi la Raiffeisen, aproximativ 6.500 de lei. Carol Eduard Novak, ministrul tineretului și sportului, 7 conturi la BCR, aproximativ 550.000 de lei. Petre Daia, ministrul agriculturii și dezvoltării rurale, 2 conturi la BCR, 150.000 de lei și 2 la Raiffeisen, 12.000 de lei. Lucian Bode și Bogdan Aurescu i-au evitat pe austrieci. Printre miniștrii care nu au conturi la bănci austriece se numără și Lucian Bode, de la interne, cel care a negociat intrarea României în Schengen, BRD, sau Bogdan Aurescu, de la externe, BT și BRD.
Nici Rareș Bogdan, europarlamentarul care a cerut represalii împotriva companiilor austriece, nu este clientul acestor bănci, el ținându-și economiile la Banca Transilvania, First Bank și KBC. Companiile de stat să închidă conturile bancare la băncile austriece, românii să nu mai ruleze bani prin bănci austriece, să-i mute în bănci românești, franceze și germane, a spus Rareș Bogdan într-o intervenție la Antena 3. Băncile austriece din România regretă și sunt surprinse de votul de la Consiliul Jai. Reacția băncilor austriece din România a fost una de sprijin pentru țara noastră după ce cancelarul Karl Nehammer a interzis accesul țării noastre în spațiul Schengen. În contextul votului negativ pentru aderarea României la spațiul Schengen, nu suntem în măsură să comentăm asupra deciziilor cu caracter politic, mai mult decât că ne arătăm surprinși de această decizie, au arătat reprezentanții Raiffeisen într-un comunicat de presă. Regretăm rezultatul votului de astăzi din Consiliul Jai. Obiectivul nostru comun trebuie să fie acela de a găsi rapid o soluție viabilă, a transmis și șeful Erste Group. Ministerul de Interne de la București a contrazis cele 3% despre care vorbește Kohlenberger. Deși și România a acuzat anterior Austria că a argumentat cu cifre false, mai scrie cotidianul austriac. În timp ce ministrul austriac de externe, Alexander Schallenberg, membru al aceluiași partid conservator OVP, Partidul Popular Austriac, din care face parte cancelarul Nehammer, a subliniat vineri la mai multe posturi de radio că acțiunea Austriei nu a fost un veto, ci mai degrabă un apel la ajutor. Liderul regional din Viena al formațiunii, consilierul Karl Marer, a cerut sâmbătă într-o declarație ca vetoul Austriei să fie luat în serios. Este necesară o regândire a politicii de azil și migrație în Europa. Aceasta este singura modalitate de a garanta libertatea și securitatea ca drepturi fundamentale, a declarat Marer. O discuție despre distribuția solicitanților de azil într-o Europa a libertății de călătorie și a unor sisteme sociale complet diferite nu ar duce nicăieri. O extindere a sistemului Schengen, care oricum nu mai funcționează, nu are sens, a spus el. Reamintim că România, care așteaptă intrarea în Schengen de 11 ani, nu a intrat în spațiul european de liberă circulație nici de această dată, deși a avut sprijinul a 26 de state membre ale UE. Austria a reușit să blocheze joi decizia favorabilă în Consiliul Jai pentru aderarea la Schengen, fiind necesară unanimitate. Olanda i s-a alăturat în condițiile în care se opune aderării Bulgariei, iar votul a fost dat la pachet cu România. Eu sunt Diana Ștefănescu și vă mulțumesc că mă urmăriți. Sunt foarte bucuroasă că sunteți prezenți pe acest canal în număr atât de mare și asta mă determină să vă ofer în continuare materiale la fel de interesante. Până data viitoare, vă doresc numai bine!